Bună ziua, prieteni, și bine v-am găsit pe vlogul meu, vlog de jurnalist pe YouTube. Mă aflu din nou la Chișinău. În spatele meu se află clădirea președinției Republicii Moldova. Este clădirea renovată după ce a fost distrusă efectiv de protestele din 2009, din aprilie 2009. De ce mă aflu aici? Pentru că intru imediat în clădire și voi discuta chiar cu președintele Igor Dodon despre clădire, desigur, despre gardul acesta care a apărut, nu știu de ce, sper să obținem o explicație de la președintele Republicii Moldova, Igor Dodon. De asemenea, vreau să aflu mai multe detalii despre ce se întâmplă din punctul lui de vedere în Republica Moldova, ca urmare a ultimelor evenimente care s-au precipitat aici, unde se duce Republica Moldova, cine este Vladimir Putin, dar și când a fost ultima dată în România Igor Dodon. Toate aceste întrebări vreau să îi le pun și mă mai interesează un lucru, de pildă, ce crede Igor Dodon despre România, despre românism, dacă el este român, dacă vorbește limba moldovenească. Haideți să mergem și să vedem acolo ce ne spune. Acesta e biroul președintelui Republicii Moldova. Asta este o copie a drapelului cu Ștefan cel Mare de luptă. Originalul este pe muntele Atos la Zograf. De acolo mi-am făcut o copie și am obținut aici în birou. Copia sabiei lui Ștefan cel Mare. Originalul este în Istanbul. L-am rugat pe Erdogan să-mi dea originalul și a spus că nu. Este trofeu și trebuie să stea acolo. Dar de ce turcii țin la originalul respectiv? Eu cred că este un trofeu din începutul secolului XVI, după ce Ștefan cel Mare, în 1504, a plecat. Acolo am câteva distincții de la... Aici e Patriarhul Rusini, Kiril, aici e Patriarhul Ierusalimului, aici e Papa de la Roma. V-ați întâlnit și cu Papa de la Roma. Da. Aici am fost în vârful Muntele Athos, împreună cu băieții, cu... Am ridicat anul. Și la loc de cinste ați uitat să arătați ceva. Fotografie cu domnul Putin. Am mai multe fotografii cu mai mulți președinți. De câte ori v-ați întâlnit cu domnul Vladimir Putin? Nu, de multe ori. Și acum, vă doriți să vă întâlniți și cu domnul președinte Iohannis? Eu sper foarte mult. Dacă va fi posibil până la alegerile, dacă nu greșesc, pe 3 noiembrie aveți alegeri prezidențiale, mi-aș dori până. Va fi bilaterală vizită aici sau acolo, sau va fi multe, sau va fi pe o platformă internațională. Poate fi și platformă internațională, pentru că am invitație pe 1 septembrie, sunt 80 de ani de la începerea al doilea război mondial în Polonia. Poate acolo ne vom vedea. Okay. Sau va fi Asamblea Organizațiilor Naționale Unite în septembrie la New York. Dar la Bruxelles ați fost ca în calitatea de președinte? Am fost o an jumătate în urmă și cel mai probabil o fi în septembrie în calitate de președinte. Preventiv acum se discută asupra agenda. Prima întrebare este de ordin arhitectural, dacă îmi permiteți, estetic. Cine a decis să depună gardul? Clădirea nu este nouă, este reparație nouă, care am reușit anul trecut, fără a cheltui bani în bugetul de stat. În anul 2009, 7 aprilie, a fost distrusă. Da. Practic 10 ani a stat fără reparație, fără ce am găsit surse externe. Din bugetul de stat nu a fost cheltuit absolut nimic. Da, lămuriți-mă o chestiune, pentru că s-a scris și după aia trecem la chestiunile cu adevărat importante. Da, cred că ești legat. Da. S-a scris în presa de la Chișinău și vreau să-mi spuneți dacă e adevărat sau nu, că banii ar fi venit din Turcia și că ar fi fost un fel de troc pentru... Nu, categoric nu corespunde realității. A fost o înțelegere între mine și domnul Erdogan în luna mai 2016. Ne-am văzut în Istanbul la un for, unde m-am adresat cu rugăminte că, uite, vreau să fac o solicitare de la mai mulți președinți de țară. Și atunci vorbeam de 4-5 președinți care aveam o discuție preventivă. Pentru a face un fond unde se acumulă mijloace pentru reparația președinției. Deci nu am... Și dumneavoastră mi-a spus că noi suntem gata să reparăm singur. Fără să se pună în discuție... Nu, evident, dar nu se fac așa lucruri și cu atât mai mult că nu eu am influențat și nu influențam acea etapă. SIS-ul, care a luat decizia să expulzeze acei profesori turci despre care este vorba în presă. Așa că lucrul ăsta categoric nu corespunde realității. Și eu niciodată n-aș fi mers așa schimburi, barteri, swap-uri și așa mai departe. Încet sindicat. Gardul acesta a fost construit încă în luna iunie 2009.
prima etapă de reparație acestei clădiri a început încă pe timpul guvernării comuniste. După... Și atunci s-a stabilit pe un da, atunci s-a stabilit, atunci s-a făcut proiectul, atunci chiar s-a instalat, dacă greșesc, în prima etapă sau mai târziu, dar proiectul de atunci. Da. Adică noi când am început reparația, gata, era aici. Ok, bine, am înțeles. Era la curiozitate, am vrut să încălzesc un pic atmosfera pentru că să-ți fac gheața. Dar aș vrea să trecem mai curând la evenimentele care sunt foarte recente. Lumea în România se întreabă ce s-a întâmplat. Eu am văzut în felul următor, domnul președinte Igor Dodon, care a ieșit cu două zile înainte de a se semna acea coaliție în Parlament, pentru Neric, și a spus, cel mai probabil vor fi alegerile anticipate, după doar două zile... Cu zi. Sau chiar o zi. Cu 10 ore. Cu 10 ore. Dacă mai exact. Ce s-a întâmplat în aceste 10 ore? De ce domnul președinte Igor Dodon și-a schimbat părerea? În primul rând, acest lucru, această coaliție putea să aibă loc doar pe ultima sută de metri. Orice încercare să creăm o coaliție cu dreapta mai înainte, în luna aprilie, martie, aprilie, mai, eu sunt chiar convins că aveau să fie probleme mai mari. Din partea cred că era destul de sigur. Și putea să fie și presiune. Ce putea să facă? Putea să fie presiune asupra deputaților, putea să fie încercări de anulare a legilor din 24 februarie. Se discutau diferite, în tot instrumentare. Deci a fost o capcană pe care ați întins-o dumneavoastră? Evident că da, altfel nu se primea nimic. De ce? Eu înțelegeam un lucru, sunt doar două soluții. Pentru socialiști. Deci pentru țara. Sau facem coaliție cu dreapta, cu blocul acum, și demolăm total sistemul, sau mergem la legea parlamentară începate. Ultimele informații, ultimele date de care spuneam eu la începutul lunii iunie, mi-arătau clar că dacă mergem la anticipate, atunci nici noi, nici dreapta, nu vom mai avea posibilitate să discutăm o majoritate parlamentară eventuală în toamnă. Avem să fim demolați toți. Strategia aceasta ați gândit-o dumneavoastră sau ați consultat-o cu cineva? Nu am consultat, dar nu poți consulta așa strategie cu nimeni. Nici în interior, nici în exterior. Nici colegii din partid toți nu știu eu lucrul ăsta. Nici Maia Sandu și Andrei Năstase nu știu. Noi n-am consultat acest lucru. Deci dumneavoastră ați luat decizia asta și după aia... Eu atunci, seara, de data de 7, când Curtea Constituțională a luat acea decizie, foarte scandalos. Când a spus că 3 luni sunt 90 de zile, dar nu 3 luni, așa cum trebuie să fie calendaristice. Fiind la partid, atunci ne-a spus colegilor, uite, luăm o pauză pe mâini dimineața, mergeți acum seara în Parlament și vedeți-vă cu cei de la lucru acum și fixați pentru mâini dimineața. Nu știm pe ce formă să mergem, dar mergeți și discutați. Am înțeles. Ce influență a avut domnul Kozak asupra deciziei dumneavoastră de a merge în alianță cu partidele de dreapta, cum spuneți? Asupra noastră, n-ar spune că a avut mare influență. Eu cred că atât domnul Kozak, cât și Statele Unite și UE au avut o influență asupra recunoașterii acestei coaliții între CUM și PSRM la etapa ulterioară. Dar ei au venit înainte în Republica Moldova și s-au întâlnit cu fiecare... Deci, din afară se vede felul următor. Au venit niște ambasadori, se numește un fel de revoluție ambasadorilor în România, și v-au unit, ca să zic așa, și dumneavoastră ați format această coaliție. A fost așa sau nu a fost așa? Dacă nu era deschiderea și dorința între socialiști și acum, și președintele țării, nu se primea nimic. Și dacă nu mi-a asumat eu riscurile, primele cele mai importante riscuri, nu mi-am asumat eu, data de 8 dimineață, când am pornit această risc. Dacă nu mergeam eu cu mesajul că facem coaliție astăzi eu recunosc această coaliție și semnez decretele necesare pentru ca ea să aibă șansa să meargă mai departe, atunci nu se primea absolut nimic. Deci, loviturile de bază au fost anume în mine, președintele țării. Pentru că decretul de desemnare a candidaturii la funcția de prim-ministru, decretul de numire ulterior a ministrilor, a guvernului, decretul de promulgare a legilor, pentru că au fost aprobate legi. Fără aceste decrete nu se întâmplă absolut nimic. Spuneți de atacuri și a fost unul mediatic la televiziunile controlate de Plahotniuc. Au fost acele imagini în care apăreați dumneavoastră, domnul Iaralov și domnul Plahotniuc. Cât de reale erau acele imagini? Am vorbit despre aceste lucruri și anterior. Multe din secvenții sunt trucate și se vede că sunetul și imaginile sunt diferite, dar astfel de întâlnire au avut loc. V-ați întâlnit cu dânsii? Evident. Și despre ce ați discutat? Și eu am spus acest lucru. Noi, ca președinte, eu discutam cu diferiți. Și cu democrație și am discutat și cu dreapta de mai multe ori. Dar nu e periculos să mă întâlnesc cu domnul Plahotniuc? Peste tot se vorbește de el ca de un fel de dictator.
Știți, dacă nu făceam acești pași, noi nu ajungeam la situația la care am ajuns acum, la situație bună, când am demolat acest sistem. Acestea au fost niște pași în scenariu și tactici bine puse la punct, care cred că au trebuit. De către cine puse la punct? De către mine. Ok. Deci dumneavoastră ați fost strategul acestor... Eu nu vreau să mă numesc strateg sau nu strateg. Eu consider că strategia pe care noi am pus-o la punct și ne-am planificat-o pentru aceste 3 luni după alegerile parlamentare din 24 februarie, au dat efect. Și am reușit, hai să spun sincer, am reușit să demolăm un sistem într-o perioadă foarte rapidă, în 7 zile, de pe data de 8, dar pe data de 14. Plăcătul mi-a plecat din țară. Pentru că toate schimbările puterilor, unor clanuri oligarhice, mai multe țări, au durat mai mult ca timp și nu au fost pașnici tot timpul. La noi a fost pașnic, la noi s-a implicat comunitatea internațională. Eu cred că ce au fost două elemente importante. Consensul pe inter, pentru că niciodată dreapta și stânga nu au făcut front comun. În 27 de ani independență, cu 28, niciodată cei care prins spre est nu au fost împreună cu cei care prins spre est. Și asta a fost marea tragedie a Republicii Moldova. Noi tot timpul eram divizați. Acum nu a fost pusă în discuție subiectul cine vorbește românești sau moldovenești. Cine vrea integrare în Uniunea Europeană sau în Uniunea Rusiatică. Eu cred că acesta a fost primul element al succesului. Pentru că dacă nu era acest consens, această maturitate politică din partea socialiștilor și acum, acest risc al președintelui, nu se primea nimic. Asta a fost primul. Al doilea a fost, evident, consensul extern. În premieră, Rusia, Statele Unite, Uniunea Europeană au avut o poziție comună. Dacă nu era această poziție, nu reușeam nimic, sau poate reușeam, dar avea să fie cu destabilizări și vărsări de sânge. Pentru că dacă, dacă nu erau mesaje clare pe exterior, în special din partea Occidentului și poate în special din partea Statelor Unite ale Americii, eu cred că Plahotniuc nu pleca așa de ușor. Dumneavoastră aveți idee cu ce i-a supărat pe american domnul Plahotniuc de a pierdut încrederea lor? Se întâlneau la Washington, am văzut cu diferiți oficiali destul de înalți. Dintr-o dată nu a mai fost la placul lor. Ce s-a întâmplat? Eu cred că orice personaj politic care încearcă să joace între două sau trei mari puteri, între jucătorii margini politici, spunând la unii ceea ce le place lor, rușilor spunând ce le place lor. Ca de exemplu, ce le spune Washington? Păi nu au fost documentele cele care le-a publicat domnul Kozak, că uite, noi suntem gata să... Federalizarea. Nu atât federalizarea, cât stopăm toate acordurile cu Occidentul, mergem cu voi. Americanilor le spune că uite, eu sunt potriva rușilor și n-am făcut berogozi în persoană nu gradă. Și orice persoană care încearcă, în Moldova sau în alte țări, să facă acest joc, la o anumită etapă, corțile mari, să uită, uite, cine e băietul ăsta care vrea să joace cu noi pe toți. Și se finalizează tot. Pentru mine era clar lucrul ăsta de mult că așa se va finaliza. Era doar problema de etapă, când. Și lucrul acesta s-a întâmplat. Când marele puteri au considerat, asta ajunge. Uite, bine, noi avem încredere între ăștia, voi aveți încredere între acești, lasă, pe ăsta scoate mici. Păi, deci până la urmă a fost o influență uriașă din partea marelor puteri. Influența uriașă a fost la etapa de transmitere pașnică a puterii. Ok. Pentru că dacă nu era poziția fermă pe extern, noi pe intern nu puteam să ne oprim deja. Consensul pe intern care a fost creat și susținerea masivă a societății, atunci au început deja școli, spitale să spună că susțin o guvernare. Deja înapoi care nu era. Okay. Dar dacă nu era susținerea externă consolidată, aici avea să fie foarte greu. Să finalizăm treaba cu federalizarea despre care s-a pomenit, s-a discutat. Care este punctul de vedere al domnului președinte Igor Dodon? E bine sau nu e bine să se federalizeze Republica Moldova, să se creeze Uniunea Statelor Republicii Moldova? Sau nu știu să se întâmple. Nu, sunt diferite forme de federalizare. Dar sunteți de acord cu federalizare? Haideți să începem cu ce e asta și când a apărut în ședie de federalizare. Prima idee de a soluționa problema transnistreană, prin federalizare a apărut la începutul anilor 2000, propusă apropo de Statele Unite, ca o variantă. Okay. Și a fost în discuție în Moldova și nu era temă tabu. Okay. Ca temă tabu, subiectul federalizării a apărut după problema de la Ucraina. Care dintre ele? Că au fost mai multe probleme. Crimea, Donbass, Lugansk. Eu mă refer după Maidan, după 2014 încoace.
Și în această regiune a apărut tabu pe subiectul de federalizare. Ca nu cumva, spun, ca nu cumva să fie, uite, o federalizare în această regiune, că se influențeze și acolo. Acum, ceea ce ține de federalizare pentru Republica Moldova, lucrul ăsta este imposibil. Este imposibil? Este imposibil. Ok. Statutul Transnistriei în componența Republicii Moldova, ca stat unitar, ca stat unitar, el trebuie negociat și discutat. Noi avem deja, avem o autonomie, uh-huh. autonomie da. Va fi încă o autonomie cu drepturi suplimentare, cu aceleași drepturi, depinde de procesul de negociere. Deci, dar nu poate federalizarea. Poftim? Dar nu poate federalizarea. Am dat cu șcat. Ah, ok, deci subiect închis. Deci subiect închis și acesta a fost mai mult o sperietoare pentru Occident, din partea lui care a scos-o și spunea, uite, care e discuția, dar ea nu a mers, pentru că și nu a mers mai departe. Americanii au înțeles acest lucru. Europenii au înțeles, blocul acum a înțeles acest lucru. Uh-huh. În acordul de semnat de coaliție temporară, este indicat expres lucrurile astea, nu se regăsesc acolo. Și nici nu vor fi mai departe. Și subiectul ăsta nu poate fi pus în discuție. Perfect. Igor Dodon este acum în coaliție cu Maia Sandu și Andrei Năstase. Lucru la care nu ne-am fi gândit. Nici eu. Nici dumneavoastră. Acum, să zicem, 3 ani, cât a trecut de la alegerile prezidențiale, cam vreo 3 ani, da? Când au fost niște discuții foarte pătimașe, ținem minte acele știri despre 30.000 de sirieni, cum de-ați găsit cale de comunicare? Cum te sunteți acum împreună? Eu cred că aceasta, în primul rând, dă dovadă că în Republica Moldova la conducere cu policienilor care dau dovadă de maturitate politică, care sunt policieni de o generație nouă. Nu, haideți să spunem în fel. S-a fost Boronin cu Diacu, de exemplu. Niciodată nu găsea Diacu. Dar noi am găsit în noi suficientă maturitate politică să spunem că trebuie să mergem împreună pentru a da o șansă țării. Și am mai spus-o zilele acestea la o emisiune TV. Noi suntem foarte compatibili. Eu nu credeam că o să fim atât de compatibili. Cu cine? Cu Andrei Năstase sau cu Maia Sandu? Maia Sandu. Noi avem o colaborare foarte bună. În ce sens sunteți compatibili? În sensul că noi avem o colaborare foarte bună. Și noi găsim limba comună din prima. Chiar și pe subiectele... Păi până atunci nu v-ați înțeles, nu v-ați întâlnit, nu vorbeați? Păi, noi am colaborat cândva, când eram la Ministerul Economiei, da. O perioadă foarte scurtă. Da. Dar acum avem o colaborare între președinte și prim-ministru foarte bună. Și eu sper foarte mult că această colaborare va dura. Da, dar dumneavoastră, eu înțeleg. Considerați că Republica Moldova trebuie să meargă mai curând spre Est, spre Rusia. Nu. Iar Maia Sandu și Andrei Năstase... Nu cred așa, stați puțin. Dar cum e? Spune. Deja de 2 ani și ceva, în funcție de președinte, eu promovez o politică externă echilibrată. Adică ce înseamnă aceasta? Implementarea în continuare acordurilor de asociere cu UE, disertiere, acordul de liber schimb, restabilirea relațiilor normale, strategice cu Federația Rusă, statutul de observator a Uniunii Euroasiatice, nu membru, observator care noi l-am obținut anul trecut, și în această poziție, având relații bune cu toți, mergem mai departe, țin cont de interesul nostru național. Poate Republica Moldova să fie prietenă cu toată lumea, nu trebuie să aleagă între Est și Vest? Asta ar fi cea mai mare greșeală. La anumite etapă am încercat să impun Ucrainei să aleagă între Est și Vest. România ales, merge spre Vest. Este situație diferită. În Republica Moldova, 3.000 de populații sunt vorbitori de limba rusă. În Republica Moldova sunt regiuni care 90% doresc apropierea de Rusie. Dar sunt regiuni care 60% doresc apropierea de România sau de Uniunea Europeană. Imediat ce îi pui pe oamenii ăștia în fața alegerii sau, apar conflicte pe interi. Da. Așa a apărut conflicte în regiuni. Okay. Deci unica soluție, și eu mă bucur că acest lucru care eu l-am spus și lui Putin, și lui Macron, și am avut posibilitatea scurtă să spun și lui Trump și lui Merkel, ceea ce am observat eu, că acest principiu a politicii externe echilibrate, găsește înțelegere la marile puteri. Și aceasta este unica soluție ca statul Republica Moldova să supraviețuiască. Dar, la un moment dat, ca urmare a acordului cu Uniunea Europeană, Republica Moldova trebuie să se integreze în Uniunea Europeană. Cine a spus că trebuie? Păi, aceasta este logica unor pași. Știți țări care au câte 40, câte 30 de ani de asociere? De ce? Eu privesc acordul de asociere mai mult ca o șansă pentru
sporirea calității vieții a cetățenilor Republicii Moldova. Și eu cred că acesta este un lucru bun. Uniunea Europeană are probleme sale acum. Puteți spune că Uniunea Europeană este gata să se lărgească mai departe. Eu văd că sunt țările din Balcani care nu au primit această perspectivă clară de aderare. Pentru ce noi acum să spunem categorie că, uite, noi peste 5 ani sau 10 o să aderăm la Uniunea Europeană, dar vedem că și situația este diferită. De ce noi să nu încercăm prin această politică externă echilibrată să creștem calitatea vieții moldovenilor, să creștem competitivitatea economică, să profităm de piețele Rusiei pentru exporturi, să profităm de resurse energetice mai ieftine, în același timp, având des ieftinire cu Uniunea Europeană, în același timp, având parteneriat strategic cu România, dezvoltând noi conexiuni electrice, energetice cu România. Asta e unica soluție pentru noi. Și noi avem doar de profitat. Noi, Republica Moldova, avem doar de profitat. La această etapă, dar statutul de membru al Uniunii Europene înseamnă fonduri uriașe pentru o țară, înseamnă infrastructură, înseamnă creșterea calității vieții mai mult decât statutul de a fi semnatar al acestui acord. Haideți să vedem ce o să fie peste 10 ani. Deci, dumneavoastră, în acest moment, nu-mi spuneți nu categoric. Unei eu, în acest moment, pot să spun da categoric, Republica Moldova trebuie să aibă relații bune cu toți. Okay. Iar timpul va arăta unde va merge Republica Moldova, dar poate nu trebuie să meargă nicăieri. Pentru ce Republica Moldova trebuie să meargă undeva ies sau unde ies? Nu mă stai aici pe loc. Și vom avea relații bune și cu unii și cu alții. Ștefan okay. Cel Mare, cum a păstrat Moldova, cea mare? Cum? Cu o diplomație corectă, echilibrată. Fiindcă a dat-o, a măritat-o în Moscova, Elena. Avea relații bune și cu legatul Pologii și cu Ungaria. Cu Valahia era mai dificil în diferite etape. Era ferișor, erau un loc de sânge. În diferite etape. Cu... Eu chiar și am susținut un film documentar Istoria Moldovei, 3 episoade. Celor care de vorba în România. Studie echilibrată, dacă ați zis. Nu are într-o parte sau în altă această istorie Moldovei. De ce? Acest teritoriu, care este mai mic decât în timpul lui Ștefan cel Mare, are unica șansă să-și păstreze statalitatea doar printr-o politică externă echilibrată. Aceasta este opinia mea și, apropo, a mare majoritatea cetățenilor Republicii Moldova. Atunci când îi pui să aleagă, în sondaje chiar, una sau alta, la noi se divizează 60 la 40, și apoi invers, 55 la 45. Cine este? Dar dacă le dai cine este? Diferite etape. Ok. La diferite etape diferite. Au fost că mai mulți pentru Uniunea Europeană, mai mulți pentru Rusia, pentru iar invers. Dar când le dai a trei opțiuni în Moldovenită, să fim în relații bune cu toți, 80% sunt pentru asta. De ce noi trebuie să alegem? Pentru că asta vor cineva de mare putere. Și vreau să vă spun că poate în premieră pentru ultimele două decenii. Mie mi se pare că mare putere am înțeles acest lucru. Că nu trebuie să ne tragă pești mici, eu consider că Moldova este o țară mică, dar un popor puternic și mare, moldovenii. Nu trebuie să ne tragă pe noi de partea sa împotriva oponenților. Cel puțin cu domnul Putin am discutat acest subiect de foarte multe ori. Dar de ce nu ați discutat și cu domnul Iohannis? De când la telefon? De ce nu v-ați văzut? Cum credeți? Primul contact public când ne-am dat până a fost la Paris. Anul trecut, bine, în cadrul unui eveniment internațional. Eu cred că au rămas, poate, în România, și mă bucur că este această posibilitate să discutăm, că Dodon, ca politician anterior și ca președinte, cum are o poziție anti-românească. Anti-unionistă, chiar? Nu, sunt lucruri diferite. Ok. Eu niciodată nu am fost anti-român. Și nu pot să fiu. Dar tot timpul am fost și voi fi anti-unionist. Pentru că este corect, eu sunt președinte al statului și eu sunt pentru statalitatea Republicii Moldova. Și fiind un patriot al țării, eu nu pot susțin curente ce duc la distrugerea statului. E logic, cred că. Dar niciodată nu am fost antiromân. Eu am condus Comisia Mixtă Interguvernamentală Moldova-Română, care am fost ministrul economiei. Eu consider că România este partenerul nostru strategic. Eu consider că noi avem foarte multe programe economice, sociale. România ne ajută în foarte multe lucruri. La mine în sat au reparat grădiniță. Și am fost la deschidere împreună cu ambasadorul României, cu domnul Ioniță, și apoi am fost în Beci la mine acasă. Am servit pe un par de vin. Ce fel de vin? Păi, fac mult vin acasă, la sat. Deci 5-6 toni în fiecare an. Și eu cred că noi, cu România,
Suntem frați pe perioade de istorie. Suntem frați cu români. Eu în prima dată o spun. Să vă întreb direct. Igor Dodon este moldovan sau român? Moldovan. Așa ca și mare majoritate cetățenilor Republicii Moldova, dar eu nu pot să-i acuz pe cei care se consideră români. În Moldova sunt moldoveni, dar sunt și alte entități. Sunt români, sunt ruși, sunt ucraineni, sunt bulgari, sunt găgăuși. Moldovean nu înseamnă și român, că moldoveni sunt în România, ei se spune moldoveni la o parte mare. Haideți să nu începem discuțiile despre etnii, pentru că o să ajungem prea departe. Eu chiar sunt destul de aprofundat în aceste subiecte, dacă mă ocupat și de film și de istorie, mai multe manuale le-am finanțat încă când eram înainte de funcție de președinte. Noi suntem moldoveni aici, în Republica Moldova. Aceasta este. Și nu puteți să răspundeți la întrebarea dacă moldovean înseamnă și român. E prea complicat. Eu consider că nu înseamnă și român. Ok. Domnul președinte Igor Dodon vorbește limba moldovenească sau limba română? Eu vorbesc limba de stat, care este conform Constituției moldovenească. Dar în declarația de independență e limba română și ce face? O să începem să discutăm ce a fost prima, ouă sau găină, dar în oricare stat, la bază asta Constituția este țării. Interpretările în afara legii, așa le considerăm la mare parte din juriștii care s-au ocupat de Constituție, care au fost ulterior, 2014, nu știu. Da, Constituția e făcută de oameni, poate fi modificată asta, adică. Păi când va fi modificată? Dacă va fi modificată, vom vedea. Sunteți de acord cu modificarea Constituției să fie... La subiectul ăsta? Da. Categoric nu. Categoric nu. Eu vorbesc limba română, dumneavoastră vorbiți limba moldovenească. Și înțelegem perfect. Cum se face că ne înțelegem? Păi, dar care e diferența? Păi, aia zic, care e diferența între limba română și limba moldovenească? Haideți așa, în Republica Moldova, limba de stat este limba moldovenească. Eu tot timpul voi respecta Constituția Republicii Moldova. În ceea ce ține, încă o dată, ce a apărut prima sau a doua sau a treia, haideți să lăsăm subiectele astea. Pentru că dacă noi să începem discuții doar pe subiectele acestea, o să scăpăm de vizor, economia, energetica, problemele sociale. Nu aceasta e cel mai important. Am înțeles. Dumneavoastră, când vă întrebam de ce nu v-ați întâlnit, de ce n-ați fost la București, spuneați că v-ați văzut totuși cu domnul președinte Iohannis. Doar că mă gândeam eu, documentându-mă pentru acest interviu, mă uitam la unele declarații care au fost destul de tari ale dumneavoastră. De exemplu, ați spus la un moment dat că România ar fi un pericol pentru suveranitatea, statalitatea Republicii Moldova pentru că ar susține un curent unionist. Poate că oficialii de la București s-au supărat pe acele declarații. Nu exclud. A fost o perioadă foarte dificilă anul trecut. În special prima jumătate a anului. Aceste declarații centenare, declarații de unire și așa mai departe. Și a fost o situație foarte dificilă și aici și la București. Dar eu apreciez foarte mult poziția foarte clară și pragmatică a președintelui Iohannis la subiectul acesta. Pentru că au fost mai multe provocări în ceea ce ține de... chiar și în Parlamentul Iohannis, dacă nu greșesc. Ca domnul Iohannis să recunoască cum trebuie să țină unire, nu știu ce și mai departe, și eu am văzut. Declarația dumneavoastră conform căreia România ar fi un pericol pentru mai rămâne în picioare? Dacă recunoaște statalitatea și integritatea Republicii Moldova, nu este un pericol. Care este? Deci nu mai este un pericol. Eu vorbesc la că unioniștii care încearcă să distrugă statalitatea, aici anumite probleme sunt. Și aici noi trebuie să fim destul de, să avem o poziție foarte clară. Dar atât timp cât România este partenerul nostru strategic și recunoaște statalitatea și integritatea teritorială Republicii Moldova, nu văd niciun problem. Și ați mai spus, ați mai avut o declarație foarte tare care a creat valuri în România. A spus așa, păcat că rușii în 1812 s-au oprit la Prut. De ce păcat? Nu s-au oprit. Păi, au rupt Basarabia de la Moldova în 1812. Știți, pe mine foarte des mă criticau unii. Că eu nu spun nimic rău despre Rusia. Și declarația atunci a fost că Rusia, de fapt, a divizat Moldova în două. Așa a fost în pace de la București din iunie sau din mai 1812. Aceasta a fost. Fără păcat, nepăcat. Nu, ai zis, citez exact, păcat. Și nu înțelegeam, ce vreți să spuneți, de ce păcat... Păi a divizat țara în două. Ok.
Și dacă nu era realizat... Putea să se oprească sau la Brut, sau la Sirie. Da. Sau putea să negocieze altfel cu Turcia atunci, pentru că asta a fost după un război, da, cu Turcia. Dacă se discuta și se negocia altfel, n-am să fie ruptă țara în două. Credeți că declarația dumneavoastră a fost înțeleasă corect la București? Să vă spun cum a fost înțeleasă. Eu sper că acum va fi înțeleasă corect. La București s-a înțeles, președintele Igor Dodon consideră că o parte din România ar trebui să fie în, cumva, în Republica Moldova. Se poate interpreta diferit orice declarație. Dar poziția încă o dată, eu regret că Moldova a fost divizată în două părți. Și eu cred că orice om ar regreta. Mm-hmm. Pentru că altfel eram împreună. Eram împreună într-o stație, eram diferit. Depinde, noi doar nu știm care a fi fost conjunctura geopolitică la acea etapă. Dar realitatea istorică este că Rusia, prin negocierile cu Turcia, la acea etapă, pacea de București, a divizat atât Moldova în două. Ceea ce este regretabil. Ok. Am înțeles punctul dumneavoastră de vedere. Am înțeles această lecție de istorie. Șasă? Așa zisă, da? Nu, aceasta. Aceasta, nu, înțeles așa. Nu, nu. Ce mă interesează este din prezent. Vreau să-mi spuneți dacă știți cine a furat miliardul sau 3 miliarde, câte înțeleg că au avut acum în Kroll. Raportul Kroll 1, 2 se publică. Eu nu l-am văzut 2. Dumneavoastră, președintele Republicii Moldova, știe cine au furat aceste miliarde? În raportul Kroll, care sper că va fi prezentat în mie, la anumite etate, la Consiliul Superior de Securitate nu a fost prezentat. La deci, Comisia de Moment nu știți. Eu nu pot să spun pentru că nu am văzut documente. Se reculează că e Șor. Șor e beneficiar final sau intermediar pentru companiile lui Plahotniu. Pentru a avea toate aceste date, trebuie să vedem care sunt rezultatele acestei investigații. Ele nu au fost publicate. Eu le-am cerut parcursul la 2 ani jumate de mandat al președintelui să fie prezentate președinției. Nu au fost prezentate. Nici mie, nici guvernul, nici parlamentul. Acum avem șansa să le vedem. Și să publicăm. Trebuie să știi toată lumea. Eu am înțeles că dumneavoastră a spus că doamna Zinaida Greceanu este acolo, n-ar fi de fapt acolo, deși e vehiculat numele ei. În primul rând, nu este vorba de doamna Zinaida Greceanu. De fapt, este vorba de soțul doamnei Greceanu, care era în Consiliul de Administrare, nu director. Deci n-a fost beneficiat de familia Greceanu. Care îți explică? Da, da, da. Nu director, nu persoană fizică care a obținut credit de la Banca de Economii în 2008, nu acum că s-a formulat. În 2008 este vorba de o companie, o fabrică de vin, unde soțul doamnei Greceanu era în Consiliul de Administrare, ne fiind proprietar, ne fiind acționar, fiind angajat. Și care nu poate avea răspundere. De ce nu poate răspundere? Dacă a votat pentru acordarea creditului și nu s-a întors, trebuie de văzut detaliile. Dar nu este doamna Greceanu sau familia doamnei Greceanu care beneficia de credite din Banca de Economii și poate fi învinuit în acest sens. Dar procurorul ar trebui să se rămânească. Deci toate aceste lucruri sunt speculații politice. Okay. Și este rezultatele și răspunsurile de la organele de anchetă că nu este implicată familia doamnei Greceanu. Se face valori de nimic. Valori de nimic. De ce nu vreți un procuror european în Republica Moldova? Pentru că acesta ține de statalitatea oși credință. Este cetățenia. La să adreseze. Este procedura de obținere cetățeniei. Eu trebuie să o examinăm. La să adreseze. Vom vedea. Ultima parte a interviului meu se referă la cetățenie, că tot vă întrebam. La Băsescu. De ce este la cetățenie a domnului Băsescu? Nu eu am luat, de nou că vedeți. Nu eu am luat cetățenie. Dar dumneavoastră ați inițiat demersul. Nu. Nici măcar așa. Da. Cum e? În cadrul președinției este o comisie, unde sunt reprezentanții tuturor instituțiilor de stat, care acordă sau retrag cetățenie. În caz dacă a fost acordată cetățenie cu încălcări, atunci această comisie se autosesizează și examinează dacă sunt încălcări sau nu și propune președintele retrage. Și dumneavoastră? În ultimii 10 ani au fost două cazuri de acestea. Un caz a fost, dacă mă greșesc, un cetățean italian, timpul ultimului, dacă nu greșesc, care a retras cetățenie în urma deciziei acestei comisii, care a constatat încălcările și a doilea a fost cazul cu domnul Băsescu. Păi și de ce nu e nimeni anchetat acum că i-a acordat cetățenie ilegală domnului Traian Băsescu? Există procedură, au fost depuse mărturii, se ocupă. Dar nu eu trebuie să mă ocup de lucrul ăsta. Este comisie care propune președintele. Să retragă sau să acorde cetățenie. Nu eu acord prin decizia mea arbitrară. Eu pot să acord prin decizia mea doar în cazul în care consider că este o persoană importantă, care ar putea să o obțină. Și mi se pare că am acordat-o câțiva sportivi care vreau să
reprezinte Republica Moldova la Jocurile Olimpice, dacă nu greșesc. Uh-huh. Dar nu mai mult, restul prin comisie. Referitor la cetățenia României, Andrei Năstase, Maia Sandu au cetățenia României. Este o problemă asta pentru Republica Moldova? Eu consider că cetățenii Republicii Moldova pot avea cetățenie altor state. Inclusiv la vârful Republicii Moldova? Aici am o poziție mai conservatistă și am spus-o tot timpul. Eu mi-aș dori ca organele sau persoanele care sunt organe de conducere de vârf, mi-aș dori să aibă doar o cetățenie. Însă legislația le permite să aibă mai mult cetățenie. Pentru că atunci când a fost parafată Convenția Europeană, de către domnul Voronin, apropo, lui a semnat-o fără careva obiecții. Dacă semna și o ratifica cu obiecții la capitolul acesta, atunci putea fi introdusă în legislația națională careva restricții pentru anumite funcții. Atunci nu a fost. Deci e o opinie personală a președintelui Republicii Moldova. Legislația Republicii Moldova nu interzice. Dar opinia dumneavoastră este că nu va... Eu mi-aș dori, dacă vă interesează opinia mea, eu aș pleda pentru că persoane din conducerea țării să fie cetățeni doar în Republicii Moldova. Dar atâta timp cât legislația permite, atunci nu poți să le interzici. Dacă să facem legislația altfel, trebuie această convenție să o modificăm, să mergem din nou, să o renegociem cu toate statele, să o ratificăm și după aceasta să introducem restricții în legislația națională. Aveți vreodată cetățenie? Nu. Nu, nici la România. Dar știți câte avantaje ați avea dacă ați avea cetățenia României? Dar știți câte avantaje am în bază la doar cetățenii Republicii Moldova? Din familia dumneavoastră cineva cetățean român? Din socialiști știu că există și am înțeles că au încercat, dar n-au reușit să renunțe la cetățenie. Dacă la un moment dat vi s-a acordat cetățenia României, pentru că, nu știu, ați făcut ceva pentru România, ați accepta-o sau nu? Nu, eu voi avea doar cetățenie Republicii Moldova. Ok, tranșa. Un mesaj pentru români care cred că la Chișinău au câștigat rușii și Republica Moldova. Și există un curent de opinie în România care asta susține. Că la Chișinău, prin această alianță, au câștigat rușii. Vreau să ne spuneți cum stau lucrurile. Noi am acordat, practic, întreg executiv, toate pârghiile într-un stat parlamentar, parte din toate dreapte. Noi avem acolo, evident că pentru decizii, pentru legi, trebuie să avem majoritate parlamentară. Noi ne-am asumat angajamentul, eu personal, că voi susține această majoritate parlamentară și voi susține guvernul Alexandru, pentru că va fi posibil. Eu sper că va fi o perioadă mai lungă. Dar aceasta depinde de mai multe lucruri. Depinde, în primul rând, de conlucrarea între aceste două forțe politice. Eu am spus că am o conlucrare foarte bună cu doamna Alexandru și sper că această conlucrare va dura. Bun, și un mesaj pentru România, pentru România. Pentru români, acolo sunt. Nu, spuneți mie, că le spuneți. Nu, în primul rând, eu vreau să reiterez poziția mea. Eu consider că noi suntem frați. Noi avem perioade de istorie comună. Unii mai bine, unii mai dificile. Dar noi nu avem ce împărți, cum spun doamne Modorin. Haideți să trăim în pace, liniște, să ne respectăm reciproc. Să ne respectăm statalitatea. Statul României este un stat mare, este un stat vecin, este un stat care noi respectăm și care este partenerul nostru strategic. Respectați-ne la fel și pentru că stat independent, suveran, integru. Haideți să venim la ospiție. Veniți la mine la sală. Nu toți odată. Vă spun că întrebinați din timp. 19 milioane. Veniți în Republica Moldova și știți că de ce să fiți să întrebinați cu brațele deschise. Noi mergem în România. Eu mi-aduc aminte că prima dată pe schi am mers la Vatradul. De vă place în România? Pe 97-98, eu fiecare an, 10 ani la rând, mergeam la schi. Da, acum ca președinte. Dar okay. Acum nu prea pot să merg atât de des. Am fost la Sochi 2 ani urmă și am trecut medic în De când sunteți președinte, ați fost în România vreodată? În aeroport, în tranzit. Și având mai mult timp, am mers în București și am luat masă. Mm-hmm. Și cum s-a părut București? S-a schimbat. Pentru că anterior, când mergeam cu automobilul la volan. Și mi se pare că, bine, ultima dată a fost în 2010, 11, 12, la volan. Mergi spre Ungaria, mergi pe partea din nord. Dacă mergi spre Bulgaria, mergi pe partea de sud, pe București. S-a schimbat. Mi se pare că s-a schimbat lucrurile spre bine. Deci Uniunea Europeană are o influență. Iar Uniunea Europeană.
Ultima întrebare, promit, pentru că mi-am amintit ce voiam să vă întreb. Da. Ultima întrebare, v-ați uitat la aceasta. Domnule președinte, v-ați întâlnit de foarte multe ori cu Vladimir Putin. Vreau să știu cum este Vladimir Putin. Așa, ca om, explicați-mi că l-ați văzut dumneavoastră de multe ori. Eu l-am văzut o singură dată, de exemplu, când a fost la summit cu NATO la București și era o zonă oficială, nu dați seama, nici n-am discutat cu el și nici nu are și nu prea ocazia. Deci, cum este Vladimir Putin? Puternic. O persoană puternică. Care apreciază relațiile deschise, sincer. Și eu cred că noi am stabilit astfel de relații. Mulțumesc mult pentru